Uite ce îți gătesc. Am zis că pește. Ce șalău, recunoști că e un exemplar. Ăsta e șalău de Dunăre. E mai bun. Tu ce-i la Dunăre, mai sus, nu în delta. Da. În delta sunt mai lene și acolo stau pe îngropane. În Dunăre trebuie să umble după mâncare, știi? Foarte frumos, foarte bun. Da, tocmai pentru că există în bucătăria marocană tot soiul de chestii bune. Avem noi pește, cum facem haraimi, știu haraimi? Nu, zic. Haraimi se face cu ea oala, în lut. Tot în lut. Păi da, tajin. Se pune roșii, usturoi, arde capia proaspete, mult coriandru, mult potrojen. Sare, peper, boia și arisa marocană cu usturoi, puțin picante. Usturoi. Ca o, ca ia o de plachie. Pește, exact. Ia peștele, multă roșii. Știi că în românește asta da, cu roșii noi se cheamă plachie. Să iasă extraordinar. E plachia, este plachia, este din zona și în Grecia. Dar noi facem așa cu peștele astea, poți să pune și înaut, poți să vezi și linte. Aole, ce-mi place înăuntul. Să ia de pâine, așa după este gata, pună pâinea, pună pe ea, se mănânc sosul, este extraordinar. Asta e fascinant la bucătăriile astea din mirodeniile sunt place. Arată, uite ce carne are. Da, carne are. Are carne extraordinară. Mi-i place șalou. Șalou e un pește foarte fin. Da. Nu prea se mănâncă, românii se omoară după crap, sigur și crap are savoarea lui, știi? Exact. Dar șalou e o carne asta albă foarte fină, știi? De ce scot fileul, că îți fac o chestie, vreau să mă dau mare cu tine. Da. Că ăștia zic, domnule, vezi că ăsta e mare bucătar, să nu te faci de râs okay, în fața no, lui. Îmi place să nu spăl peștele, ci îl spăl cu portocale. Cu portocală, foarte știi? Foarte bine. Păi și de ce? N-am știut că pune asta. Ia miroasele acum, știi? Foarte. Deci că mulți... E mediteranean mulți, așa da, de la noi, mulți așa. Mulți se feresc da. De... Foarte ce miroase interesant. A pește, nu! Da, foarte interesant. Deci imediat i-a dat o savoare, știi? Că mulți râd de mine, pe stradă, dormesc cu portocale, eu pun portocale în tot, știi? Am lăsat portocala foarte în România. Interesant. Scot totul și pielița asta, că vreau să o fac tocată, știi? Avea tare de capia îți deja? Am încop niște capia. Și ce fac cu ăștia? Două feluri fac de șalău. Să vezi două rețete. Două rețete. Una cu capia una și cu una... capia. Ce fac? Fii atent. Deci pun într-un blender. A, se face niște mus. Un soi de carne tocată. Am înțeles. Deci bag acest ardei proaspăt copt cu carne de șalău. Dacă mai e vreun os, oricum îl omoară blenderul. Dar șalău, oi, dacă îl faci bine, vezi că n-are. Da, e ok. Așa. Arată bine. Aveți aici coriandru, boabe? Aici, coriandru, boabe. Aici e piperul ăla foarte mult. Și mie, eu am asta Madagascar. Madagascar, da, nu de Madagascar. Parcă este de sămânța unui trandafir. Exact. E se foarte gustul foarte incredibil bun. De bun. E dulce. Și dulce. Eu nu mă mor după piperul negru, folosesc numai de asta. Da, e foarte bun. Mi-mi place coriandru, primul rând. Da. Suntem în țara din Nordul Africa. E și sănătos. Coriandru e bun la stomac, știi da, că... Da, noi suntem în țara, în Nordul Africa, se mănâncă orice cu coriandru, incredibil. Tot toate mirodeniile astea, de fapt... Așa, fii atent, dar uite, gustă asta. Asta ce e asta? Ia gustă, să-ți dai seama ce e. E picante. Este ardei iute. Da, de la Dunăre, de acolo, de la mine, numai acolo să vezi. Sunt niște ardei galbeni așa. Dulceață de ardei iute. Dulceață făcută de mine personal. Deci... Face cu sirop cu totul? Da, da. Cum a făcut ăla? Da. I-a lăsat ardei iute? Te invit odată la mine că îți dau rețeta, dacă vii să vezi. Da, eu nu o să mă rețeta, dacă da, ce ți-o dau? Dar chiar este foarte, foarte, foarte bună. Ia amestecă-l. Uite ce frumos a ieșit, știi? Parcă este somon. Știi? Acum cu asta, după ce cu asta, fii atent ce fac. Prăjesc vinetele. Pun și dovlecel. Dovlecei. Și pe urmă ce fac? Dovleceiul iau puțin de că asta vreau să-l umplu cu chestia asta. După aceea se intră la cuptor? Exact. După aceea la cuptor, da? După aceea la cuptor. Băgăm în același blender de asta, pun și capere în asta. Mai dă și culoare și... Îmi place capere, e ok. Așa. Stai puțin. Bagă
Și spanac. Spanac. Ce spanac proaspăt arată bine spanacul. Da. Și leuștean verde. Foarte bine. Așa. Tot asta face tocat acum, da? Da, tocăm din nou. Da, foarte dacă bine. Dacă aibă altă culoare, mai pun puțin. Mie îmi place cu capere sunt în capere e ok, da, e un gust mediteranean puțin. Pun foarte așa. Bine. Pun sare. Pun și aici o linguri. Băi, n-avem dulceață verde? Avem și aia. Asta chiar e foarte da. Bună asta. Asta ce asta, domnul? A, îți arăt imediat. Da. Și asta e în sirop? Asta este în miere, bag-o la... Măi, și ce să pui puțină de asta, mă, nu făină. Puțin amidon, ca să o lege. Da. Deci asta este un fruct. Da. Cătină se cheamă. Că pe cam un smeura, nu? Nu. Nu smeura, e cum cheamă, e mic așa, roșu. A, nu, da, afine. Nu, dar e cătină. E ușor amăruie și... Dar are o savoare, la crișoară, știi? Și eu folosesc. Asta face și dumneavoastră? Da, există. Există la piață, maldă, la vin sărânci. Da, se pune, face niște siropul. Și iei aia, nu, în miere. A, în miere de albină. Și stă în miere de albină, da. Dacă o ții o jumătate de an așa, e așa singură aia și cu mierea. Foarte bun, foarte interesant. Așa. Se iasă uleiul. Se mai fac și la cuptor, știi? Da, dar bineînțeles. La ce vine, te are carne, are capel ca da, un carne. Da, păi le-am căutat... Mi-mi place asta, așa, văzut? Așa, uh-huh, puține... Uh-huh. Așa. Deci cu asta am cam terminat cu partea asta. Acum ce facem? Dar asta aici? Auzi, tu ai pus și ai pus puțin amidon? Puțin ulei pun, știi? Uleiul de măslină? Da, fiindcă șalăul este totuși un pește are sec. E puțin fat, puțin. Trebuie să dai lui niște gustul. Da. Foarte așa, bun. Mai pune puține mirodenii de acolo. Aici, așa. E ok? Uh-huh. Ia să vedem, mai gustă, poate e nevoie și de sare, nu? Ia să vedem. Sau nu mai e nevoie? Puțină sare, crezi? Un pic de sare trebuie. Da, uite, de aici pune. Deci facem niște bărcuțe. Și la noi, mama mea a făcut, face așa cu carne de pui și cu carne de, uh-huh, carne, uh-huh, de vită tocat, cu ceapa, cu usturoi, cu locușoara, scoteșoara. Uh-huh. Când aveți timp dumneavoastră, da? O să fac niște mâncare marocană autentică. Cum a trăit eu. Și ai vase de alea de lut? Am totul, dacă spun mie măcar o zi înainte, două, să fac niște preparatele extraordinare din mama, adică puțin picante, cu tot sosul la cuptor 4-5 ore. Face niște tajini. Tajini sau tahini? Tajin de coastă de vițel sau tajin din pulpe, din spate, din el. Cu fructe uscate, cu curmale, și cu stafidea, cu toate, cu ceapă, cu toate nebunia, cu nebunia. Cu asta merge sos cu asta? Cum? Cu asta, după ce asta intră la cuptorul? Intră la cuptor, da. Și aveți niște sos, las-o mănânc așa. Pun puțin ulei, pun puțină roșie în, pe lângă ele, așa, doar tăiate, să-și lase așa și vin pun. Da. Vin poate să fie sos, nu, da, sau nu mănânci cu vin. E ok, poți să punem un pic puțin de vin. Un pic, nu multe, mai ok. Chiar arată bine. Da. E mâncarea de casă, așa, se vede așa. Așa, și aici, pe asta la te pun capere, că nu pusesem. Da. Deci, dacă e să vin greuța asta, se pot mânca și așa. Dar la cuptor, da, capătă o altă. Exact. Dar exact. Unde ai văzut în România așa ceva? De mult. Sunt de 97, e prima dată să vede acolo ceva... Uite, mă, și-au și pe cuvântul onoare, m-am gândit aseară, mă, cu ce să-l... Că vă o să zică, bă, ce mai lățați, bă, cu bucătăria asta românească, nasoală? Toate restaurantele românești sunt de o mediocritate îngrozitoare.